Apa trecându-o ca pe usat și din răutatea egiptenilor scăpând, israelitanul a strigat izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, aproape de scaunul Domnului, stând-o cuvioasă, mijlocește și pentru noi. Tuturor să dăruiască iertare de fără de legi cu ale tale rugăciuni. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, otrava cea rea șarpelui bândea iadului ușa, sunt aproape cu adevărat. Ci ca ceea ce ești desfătată de izvorul vieții, Maică, mă viază cu ale tale rugăciuni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu mintea mea cea nestatornică și viforul gândului necurat le alină iar, și mă mântuiește cuvioasă de ale iadului adâncuri cu ale tale rugăciuni. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Viața mea toată doar în dulceț și în vicleșuguri petrecut am cu adevărat de Dumnezeu născătoare. Mai înainte de sfârșit mă miluiește cu ale tale rugăciuni. Doamne, ceea ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, Tu întărește-mă întru dragostea Ta, marginea doririlor și credincioșilor întărire. Unule de oameni, iubitorule, cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, valuri de tot felul de întristări, cu dureri cumplite înălțându-se, afundă ticălosul meu suflet în peștera iadului, și Tu cuvioasă, tinde-mi o mână de ajutor, cu ale tale rugăciuni milostivă. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, din adâncurile inimii, picături de lacrimi aș vrea să scot, prin care să-mi spăl necuratele mele patim, cele ale trupului și ale sufletului meu, cu ale tale rugăciuni milostivă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cunoscând în mine sunt multele păcate și fără de legi, osândit sunt eu ticălosul mai înaintea judecății, ci Mântuitorule, fie-ți milă de mine pentru rugăciunile mult milostive. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fecioară Maică plină de har, care ai născut bucuria, care a fost dăruită la toată zidirea, de grab risipește întunericul întristării, ce mă împresoară ca să mă piardă. Mântuiește pe robii tăi cuvioasă dintr-o ispite, că ziditorul te-a arătat prea frumoasă fecioară, apărătoarea și pazitoarea turmei sale. Cercetează cu milostivul tău ochi suferința noastră, că apărarea ta o avem prea cuvioasă, vrednică doctorie de ta către Domnul preacuvioasă, tămăduiește și bolile noastre, cele sufletești și trupești, pururea pomenită și de toată primejdia ne izbăvește pe noi,
miluindu-ne voi pe cei ce te roagă și de stricăciunea cea pierzătoare. Auzit-am, Stăpâne, taina economiei tale, înțeles-am lucrurile tale și am preaslăvit Dumnezeirea ta. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, de tânguirea cea veșnică, o frumoasă Fecioară, rugăm-ne, mântuiește Tu prin mijlocirea Ta pe noi care faptele rele am lucrat. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, ceea ce din toată inima pe mirele Hristos mult L-ai iubit. Tu pe mine, cel urgisit pentru păcate, prin mijlocirea ta îndreptează-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, fiind rănit de vrăjmașul, prin cumplite sânges cu mult venit. Soarta grea sufletului meu o plângi, mă mântuiește Tu, Hristoasele. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce pe doctorul ai născut, care a tămăduit și rana mea, cu vederea nu-mi trece inima, care chinuită este de boală grea. Luminează-ne pe noi cu poruncile tale, Doamne, și cu brațul tău cel înalt. Pacea ta dă-ne o nouă, de oameni iubitorule. Să Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, fiind căzut în a stricăciunilor groapă și cumplit zăcând acum. Din tot sufletul stricție, o Maică nu mă lăsa să pierd. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, prea frumoasă Fecioară a lui Hristos neîntinată, pe mine cel rănit cu poftele. Tu mă miluiește, ștergând greșelile mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nu mă lepăda de la fața Ta, Iisuse, pentru mare îndurarea Ta, ci în dar mă mântuiește cu mijlocirea prea cuvioase. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tămăduiește curată și a sufletului neputință, cercetării vrednicindu-mă, și dă-mi sănătate cu rugăciunile tale. Rugăciunea mea o voi vărsa către Domnul și Lui voi spune necazurile mele, că s-a umplut de nevoi al meu suflet și viața mea de iad s-a apropiat, ci ca Iona mă rog, din stricăciune Dumnezeule scoate-mă. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, pământ ster, pieticălosul meu suflet, neavând putere a dara de bune, ci picurând roamile tale, te rog, Stăpâne al meu, izbăvește-mă de toate nevoile, prin rugăciunile prea cuvioase. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, veșmântul nunții, întinându-l suflete, cum vom intra în cămara lui Hristos cea cerească, cum nu vom fi urgisiți de Domnul, nefiind vrednici a sta lângă cei aleși, ci, o Maică, te rugăm, cu ale tale mijlociri mântuiește-ne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
Stăpâne, te rog să nu mă judeci pe mine cel osândit de păcate, că viețuind cineva în lume, nu se va îndrepta stând înaintea ta. Cum mă voi arăta cel ce pe toți am întrecut cu păcatele? Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Viața mea s-a stins în dureri și în ispite, și anii mei s-au îmbrăcat în suspinuri. Virtutea mea slăbită în lipsuri, că mâniată-mi pe Dumnezeul meu, pe care le îmblânzește mie Fecioară cu ale tale rugăciuni. Mântuiește pe robii tăi cuvioasă dintr-o ispite, că ziditorul te-a arătat prea frumoasă Fecioară, apărătoare și păzitoare turmei sale. Cercetează cu milostivul tău ochi suferința noastră, că apărarea ta o avem prea cuvioasă, vrednică doctorie de mântuire. Cu multă postire trupul subținuse, ridicat mintea către Dumnezeu, și viață netrupească în trup ai viețuit. Pururea pomenită Parascheva, lepădând materialnică tulburare, pentru aceasta acum te veselești cu cetele îngerești. Tinerii cei ce a mers oarecând cu credința treimii din Iudeia în Babilon, păpaia cuptorului au călcat-o zicând, bine ești cuvântat Dumnezeul părinților noștri. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, cu statornicie de gând s-a socotit de tine, Maică, aurul precum gunoiul, ce pleacă inima mea la Dumnezeu spre curată mărturisire, ca să nu cad în cumplitul adânc al lăcomiei. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, cu frica Domnului celui milostiv, îngrădește, Maică, pornirile trupului, care năzuiesc fără de cale să sur pe ticălosul meu suflet în adâncurile iadului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cine mă va scoate din focul ghenei și din întunericul cel fără de lumină? Pe mine cel ce am păcătuit, fără numai tu, cu vioasa lui Hristos apărătoarea mea. Și acum și tururea și în vecii vecilor, amin. Al meu suflet mult s-a bănăgit, cu puterea ta Fecioară tu îl întărește. Că m-a lăsat virtutea mea fără povață către căile Domnului. Pe împăratul ceresc pe care îl laudă îngereștile cete, laudați-l pe dânsul și-l preînălțați întru toți vecii. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, cel ce în frumusețe zale cuvioșilor cete cu îngereștile străluciri, primește rugăciunile lor, Mântuitorul meu,
ce se aduc ție pentru noi. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi. Sufletul meu cel cuprins de spinii poftelor rele, preacuvioasă îl umple. De dorul stăpânului și-l arată pe dânsul aducător de roadă. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul, de rea credința ereticilor și de mânia vrăjmașilor, celor ce ne asupresc pe noi. Păzește pe robii tăi cu rugăciunile tale, preacuvioasă Parascheva, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Grijile cele deșarte de la sufletul meu le depărtează de Dumnezeu născătoare, ca să laud pe Fiul Tău, Fecioare, cu o sârdie. Să bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Împăratul ceresc pe care îl laudă îngereștile cete, lăudați-l pe dânsul și-l prea înălțați întru toți vecii. Fecioare prea curată, cei mântuiți prin tine, de Dumnezeu născătoare te mărturisim. Cu netrupeștile cete pe tine, mărindu-te. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, greșita-mi, Iisuse, fie-ți milă de mine, cel ce în multe păcate viața-mi cheltuiesc. Cu mijlocirile Maicii mă iartă ca un prea bun. Cuvioasă Maică Parascheva, roagă-te pentru noi, în pace îi păzește pe apărătorii credinței, pe domnitor și pe preoți, Maică, te rugăm, și pe popor întărește-l să-l laude pe Hristos. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, preasfântă treime, acum ne mântuiește pe noi cei care cu credință ție ne închinăm, mărturisind o ființă între ipostasul. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fecioară prea curată, mântuiește-mă pe mine, cel ce în toată viața mult am greșit, că nu am altă nădejde, o Maică a lui Hristos. Vine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și cu totul fără prihană, și Maica Dumnezeului nostru, pe cea mai cinstită decât cheruvimii și mai preaslăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. În ceruri, o Maică, te veselești, sunt în fața mirelui cel ceresc pe care îl iubești, cu îngerii și cu prorocii, cu mironosițele și cu apostolii rugându-l pentru noi. Cinstita smerenie ai iubit și postul Fecioară ți-a fost o dor neprețuit.
pe adevăratul Dumnezeu l-ai veselit, primind de la El darul mijlocirii pentru noi. Rugându-te, Maica lui Dumnezeu, bucuratu-te foarte, auzind glasul lui Hristos, cel de bucurie dătător, pe care roagă-L cu cântări să bucure pe toți cu harul Său. Urajele cele dumnezeiești, luminate pe fiii Tăi, cuvioasă a lui Hristos, pe cei ce prăznuim cu credință, sfântă pomenirea Ta, cerând cu dragoste mila Ta. Cinstitele moaștele sărutăm cu buze nevrednice, să cistească altarul Tău, pe care arzi fără oprire, văpaia Duhului și a iubirii către Dumnezeu. În sfântă biserica Ta intrăm, noi cei ce cu dragoste la icoana Ta ne închinăm. Aducem cu evlavie cântare la sfântă pomenirea Ta, preacuvioasă Parascheva.